locului că botii părea să fie în regulă, o picat, pare să fie o claviculă ruptă. O claviculă ruptă nu e un capăt de țară, e mai bine decât să-ți puști umărul sau așa. Hai să-l aplaudăm pe Boti! Deși nu e aici. Așa, și nu vreau să vă rețin foarte mult cu ce-i de spus despre evenimentul de azi și concursul de astăzi, pentru că știți că Mogoșa e cum e și de-aia venim aici. Pentru că traseul ăsta spart de care se tot plânge lumea că e spart și stai să vezi, de-aia vii să te dai pe Mogoșa, după aia să zici că te dai pe Mogoșa. Deci, big ups pentru toți cei care au muncit la traseu de-a lungul timpului și care ne-au adus încoace. Oi! Gravity Crew Brothers și persoanele afiliate. Acum, sponsorul trebuie menționat în primul rând, sponsorul principal, magazinul Monbike, cu Mircea Mociran în prim plan. Aplauze! Așa. Și obligatoriu trebuie să citim și restul listei de sponsor, adică Aramis Feeling, Bike Shop Baia Mare, magazinul On Bike, piesekatm.ro, Autoclinic, RC Racing, Pietrăria Boroș, Drag Bicycles, Umbrella Art Crew, 2, nu 3, Bistritz Bike Shop, Brățări Colex și Neo Design. Așa, și partenerii se numesc Primăria Barasprie, Asociația pentru Dezvoltarea Mountain Bike-ului din România, Federația Română de Ciclism, Kitched Photography, UMOC Hammocks, Baia Mare 2021, Plus și Crucea Roșie. Oi! Și partenerii media, freerider.ro, DigiSport, dirtbike.ro și Kiss FM. Ahoi! Mulțumesc, ești Grijuliu Zahărie. Hai să-i dăm cu fetele și la fete am avut așa un fel de temă weekendul ăsta cu ghinion, cu una care s-a lovit după aia a revenit, cu una care s-a lovit după aia a revenit și cu pene. Și nu pene din pernă, ci de alea mai nașpa. În orice caz pe locul al treilea, cu timpul 6:44,686 din București, Leila Șebel! Leila la primul ei an de competiții, 16 ani, e în regulă. Fetele vor primi vouchere de la magazinul On Bike, spray-uri pentru curățat discul de la Autoclinic și brățări cu brelocuri sau brelocuri Colex. Bun, reluăm. Pe Leila am aplaudat-o? Am aplaudat-o. Mai merge legătură. Fete. Locul al doilea, o veche cunoștință, timpul 5:59,881 din Bistrița pentru Bistritz Bike Shop și Band și Bicycles, Petra Zăgran! Așa, o să rezolvăm și problemele de ordin tehnică pentru următoarea cursă și următorul sezon. În orice caz, Petra ține steagul sus de ani de zile și bine o face. Aplauze pentru Petra! Bun. Așa. Și după ce ieri a căzut, s-a lovit la mână, nu știu dacă se dea sau nu astăzi, până la urmă hotărât că da. Numărul 8 de concurs a obținut timpul 5:52,870, se numește Kerekeș Luana, este din Sibiu și se dă pentru Hila.ro, unul nostru prieten fotograf. Asta e un fel de a spune că we support what we believe in, nu? Am văzut că acolo tot intrau Hila. Așa, și am mai auzit ceva că o să primească niște hamace oamenii, nu? Corect, locul întâi primește și un hamac de la UMOC Hammocks. Bravo! Premii pentru fete și aplauze și poate o poză pe prima treaptă a podiumului la comun. Așa. Mulțumim frumos fetelor. Mergem la Hartel unde avem diplome, cupe, spray-uri pentru curățat discurile și brățări de la Colex. Și la Hartel premiem 3 poziții. 5:43,77 e timpul obținut în finală de Bogdanel Râmbu din Iași. Ca să înțelegeți cum e mersul la clasa Hartel pe traseul ăsta.
Zicea Gelly, care stă până acum pe hartel, că acum cu full e ca și când e autostradă. Pe Mogoș, autostradă, mea. Fuha! Bogdanel, hardcore până la capăt, Alhoi, cu aplauze! Da. Așa, locul al doilea cu 507,027, la el în stat fruntaș, Vlad Buzașu! Garaj Racing, dacă mai e valabil tricou, probabil că da. Bine, Vlad. Un om care s-a întors de la full la hardtail. Nu știu ce înseamnă treaba asta, dar poate că înseamnă ceva. Aplauze pentru Vlad! Așa. Și câștigătorul la clasa hardtail deloc surprinzător după mai multe isprăvi în sensul ăsta și isprăvi care vin pe cale genetică de familie, pentru că așa o arde acolo, pe la Iași, 4-5-3-0-3-7, un timp care nu dă așa pe la nas, la mulți care avem full suspension. Ștefan Codrin Vereștiu! Sponsorizat de mine. Totuși primește un trofeu, care presupun că vine via Pietrăria Boroș, numai bun să, dacă nu mai ai cumva în casă un fund de lemn, poți să stai slană pe el. E bun. Așa, și un hamac de la Umog Hammocks. Aplauze pentru Hardtail Riders. Hai, pe prima poziție cu toții. Juniori, băieții tineri, numai 3 la număr la concursul acesta. Pe poziția 3-a cu 4:49,198 de la Cheile Grădiștei, direct îl avem pe Sebastian Râpea! În sfârșit, un podium pentru Sebastian Râpea, și-a dorit foarte mult isprava asta de-a lungul sezonului. Bravo, Sebi, felicitări! A fost pe locul al 3-lea acum o săptămână la Haghita Mădăraș, a scos 4:35,886, are numărul 13, se numește Remus Mircea Moraru din Mărturăceni. Juniorii primesc apropo diplome și premiuri pentru curățat discurile, e toată dablană pe Mogoșa, vouchere la Bike Shop Oaia Mare și niște brățări de la Colex. Așa, și stai că la junior mai sunt niște premii speciale care vin din partea RC Racing, și anume niște jucării. Aplauze pentru RC Racing! Ca să vă facă meme clienți, mă. Locul întâi astăzi la juniori, după ce au gafat-o de 2 ori în manșa finală, ar fi avut probabil un timp onorabil și pentru elit, 4:27,368 din Bistrița, Matei Moisil! Matei Moisil e băiatul chill care îi dă cu stil, tot timpul tranquil. Trofeu. Așa, stai, man, că mai sunt niște premii care trebuie să le iei, nu te grăbi. Așa, printre altele și jucăria de la RC Racing și hamacul de la Umog Hammocks. Ca să spui la tine în cameră să stai în hamac la Cilău. Aplauze pentru juniori! Bun, mergem la Masters, unde avem 3 bucăți de rideri, mai mulți decât juniorii de data aceasta. Și pe poziția... Înainte de chestia asta, vă aduc aminte, oamenii ăștia, mulți dintre ei au familii, au copii, au job, responsabilități, deci merg cu altă povară la vale. E cazul pentru numărul 15 pe poziția 3 cu 4:33,417, o surpriză faină pentru anul acesta din Brașov, Cătălin Constantis! Asta vorbim. Bravo! Cu atitudinea potrivită.
Cum am mai spus și o să mai spun, la Masters avem diplome, spray-uri pentru curățat discurile, vouchere la Bike Shop și brățări din partea Colex. Încă o dată aplauză pentru Cătălin Constantis și juniorul său. Are treabă cu poziția. Așa. Locul 2 a muncit ceva la poziția asta, a muncit, a venit des pe aici și a muncit și la traseu, s-a făcut și sponsor, a scos 426,538, este din București, zicem Slash Baia Mare, pentru că a luat o moroșancă, îi zice Mad Max, se numește Bogdan Ionescu! Bine, Mad Max! Așa, să-i mai vorbiți de rău pe bucureșteni. Trebuie să-i naturalizați, man, nu să-i vorbiți de rău. Îi aduceți pe toți încoace. Hai mă, că ai deja o moroșancă, lasă stea. Aplauze pentru Mad Max, care nu câștigă o jucărie de la RC Racing. Bun, și câștigătorul de astăzi, la clasa Masters, timpul 4:22.955, dar timp bun și pentru Elite. Numărul 50 vine din Târgoviște, stă pe la Brașov și pământul spune au când se dă cu bicicleta, face cele mai multe ture din lume, mai multe decât noi toți de aici la un loc. Gheorghe Florin! Nu mai da mea în pământ, că doare pământul. Plânge pământul după ce se dă cu Gheorghe. Și problema e că de multe ori, multe ori. Ia cu trofeu. Așa. Și ce mai avem pe acolo? Premiile cu vouchere și spray-uri pentru curățat discurile și, bineînțeles, hamacul, să ți-l pui în dubă. Că nu știi niciodată când vrei să dormi în hamac în dubă în timp ce conduci. Bun. Ăștia sunt master și hai pe prima treaptă să facem și poza aia. Bine, băieții. Pe la clasa Open, unde avem oamenii care se dau fără licență numai că vin și ne arată ca o asigurare făcută că doctorul de familie a spus da, te poți da cu bicicleta, este în regulă. Am avut 14 oameni și pe locul al 3-lea îl avem pe unul care posibil să-și fi dorit ceva mai mult decât Mad Max să fie pe un podium la dată cu bicicleta. Timpul 4:40,298, obișnuit să se dea cu skill-urile să prindă premii din Sibiu. Ștefan Mirescu! Diseară de băut la petrecere, un motiv în plus să fiți la petrecere. Sponsor oficial al petrecerii din seara aceasta. Aproape băimărean și el. Aplauze pentru Ștefan încă o dată. La locul al doilea la clasa Open este omul cu autostrada 4:28.448, timpul lui obținut în finală la primul lui concurs pe full suspension, că si se pengheza, se numește Pünkösdi Gellert, este din Cluj! Gellert! V-am tot zis că a făcut un campfire la Le Deux Alpes, vă tot spune Andy despre treaba asta, că l-a făcut la Le Deux Alpes și știe care e mersul. Campfire de ski, snowboarding și dat cu bicicleta și poate că e un viitor în sensul ăsta pentru Gelly. Noi dorim treaba asta. În orice caz, îl onorăm cu niște aplauze! Așa, și locul întâi la clasa Open cu timpul 4:22,972 recidivează după ultima săptămână în care a stat pe aceeași poziție a podiumului, vine de la Sfântul Gheorghe, se dă pentru Showtime Team și bănuiesc că o să mai schimbe anul ăsta încă un cadru pentru că e curios. Vlad Pescaru, a.k.a. Păsărică! Cam blândă porecla pentru cum se dă cu bicicleta. Păsărică, colibri, pupă-mă ca un colibri, țuguiește-ți buzele așa și ia și un hamac. Așa, aplauze!
pentru Vlad Pescaru și pentru brigadierii de la Open. Hai, Ștefan, nu vrei să te pui pe prima treaptă a podiumului, că o să vrei să fii și acolo într-o bună zi. Așa, așa. Încă o dată aplauze. Huha! Și la clasa elită o să chemăm 5 oameni spre podium, că am auzit că așa se face treaba asta, plus că avem premii în bani pentru primii 5 rideri. Așa, Zăhărie? Mai le contezi și tu ceva. Așa, clasa elit cu 20 de participanți, îi salutăm pe toți. Pe locul al 5-lea, cu timpul 4:06,691, pe traseul de casă a ieșit încă o tură, așa cum nu credea că o să mai prindă. Se dă pentru Gravity Crew, dă interviuri la televizor și o face bine și se numește Adrian Zaharia! Zaharia! Știe lumea mea, nu trebuie să zic mare lucru. Unul dintre actorii principali din Gravity Crew, care se ocupă de treabă în așa fel încât lucrurile să iasă bine. Primit o șampanie, nu știu ce mai primește acolo. Așa. Da, stai că la Elite ce primiți aici? Cupe, bani, cash, șampanie. Și la locul întâi avem niște frâne Saint. Bun. Locul al 4-lea, la primul an pe full suspension, timpul 4:06,372, deci cu niște sutimi mai rapid decât Zăhărie. Nu se supără Zăhărie. Ok, în regulă. Vine de la Yashington, stă pe București. Acum stă pentru Spokes Shop și pentru The GT Coalition. Și aici scrie Petru Vereștiuc, numărul 69! Un băiat bun pe el, am văzut evoluând din sportul ăsta. Dovada e că dacă vrei să te dai, poți să te dai și o să te dai și bine, dacă știi cum să faci. Ia, cu niște șampanie și cu niște premii. O să ai și niște bani acolo, din ce am înțeles. Bun, Peter, aplauze încă o dată, vă rog frumos. Locul al 3-lea, man, fii atent ce tare asta, 4:05,675, nu m-aș fi gândit că o să fie chiar atât de sus în clasament, dar nu e de rău spus lucrul ăsta. Vine de la Mercuraciuc, a muncit la traseul de la Harghita Mădăraș împreună cu prietena sa, așa ni s-a spus, se dă pentru Surmont The Bike Store, pentru Iron și pentru Trek Bicycles. Îl cheamă Dan Marcu și noi îi spunem Danica! E din asta an cool care se dă cu rost de 26. Cred că schimbă la an. Danica. Ăsta nu dă de băut. Așa. Nu știu dacă dă de băut, trebuie să negociezi tu cu el. E că și Zăhărie de băut, dă și Peter de băut. Taci că nu dăm de băut, țineți cura acolo. Bravo! Așa, și încă o dată aplauze pentru Danica, că fie corect. Așa, locul al 2-lea. Timpul, a avut 2 timp sub 4 minute, ăsta e primul dintre ei, 3:56,749 și cumva dovada că dacă ai niște oameni hotărâți într-o zonă poți să crești sportul. El a copilărit în mountain biking pe aici, pe la Mogoșa. Se dă pentru echipa Playback Făgăraș, este din Baia Mare, se numește Ciprian Alexandru Mureșan! Yeah, boy! Felicitări, Cipri! Noi și acum la party o să bei de supărare sau o să bei de fericire? Cum e? De fericire. Din nefericire. Locul 2 pentru Cipri Mureșan primește trofeul, primește bani, șampanie și ce premii mai sunt pe aici pe la clasa Elite. Așa, încă o dată aplauze pentru Cipri Mureșan. Bun.
Și pe locul întâi, cu timpul 3:49,910, rapid ca un Porsche 911, pe traseul de aici de la Mogoșa, se dă pentru Fun Ride și pentru Kronstadt Cycling și pentru Fox Racing România. Așa, vine de la Sinaia și e teoretic încă junior, se numește Sebastian Grosu! Sebico, the king of Instagram! Prențătul lui Sebico a popularizat și un nou mod de a purta ochelari de dat, dar știți de ce, man? Ca să poată să-i pună pe ochi când dă cu șampanie. Sebico primește printre altele și un set nou-nouț de frâne Saint de la sponsorul nostru Shimano prin Rome Eurotrade, că aici și ai nevoie de frâne Saint. Și mai primește trofeu și 800 de lei bani cash și șampanie și un cord de la Umok Hammocks. Cord? Nu, man, nu am. Dar poate îți extinzi business și faci și corturi de acum încolo. Aplauze pentru clasa Elite! Faceți poze cu ei uscați, cum bine zice Zaharia. Oare nu știu, conform legii adunărilor publice, treaba asta trece drept consum de alcool în loc public? Da, ați băut și voi o bere până acum. Hai cu niște aplauze! Miau, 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 miau. Elite! Mie ai pe ăștia, bă, cum s-au dat, incredibil, dar adevărat. Felicitări! Și ce ar mai fi de spus, Zaharie? Poate că ne vedem la petrecere și ăia dau de băut. Ha-ha! Ne vedem la petrecere pe strada Unirii numărul... sau cum zice? Casa Tineretului! Că sunteți tineri! Așa, încă suntem tineri. Așa, nu uitați că etapa... Mogoșa Downhill Challenge este etapa cu numărul 5 în cadrul Cupei Naționale de Downhill și că ați adunat puncte atât în calificări cât și în finală și că suntem și în Cupa Dirt Bike pe zonă, unde adunați altfel de puncte și primiți altfel de premii și avem și un premiu de etapă pe care îl tragem la sorți. Trebuie să scot hârtia aia și am băgat un random.org aici. Numărul 11. Numărul 11 care câștigă un premiu din partea Onil este Gabor Pal! Gabor, hai încoa să primești un premiu. Gabor Pal din Mercuraciuc este premiat pentru prezența lui în Cupa Dirt Bike și nu uitați, la final de... Cheers și felicitări! La final de Cupa Dirt Bike, premiul cel mare este o bicicletă de All Mountain din partea sponsorului nostru Devron. Mulțumim încă o dată tuturor celor de aici de la fața locului. Aplauze pentru voi! Respecte Maramureș! Și ne vedem la petrecere. Cred că atât ar fi de spus până una alta. Mersi mult de tot și ne vedem cu o altă ocazie aici în Bunul Nord. Probabil anul viitor la încă o ediție a Mogoșa Downhill Challenge, dar cine știe, poate că se mai ivește ceva și pe viitor. Mulțumim foarte frumos pentru prezență și ne vedem la petrecere. Oi!